Inimioarele de aur. Era o zi liniștită în lumea copiilor, când veștile despre uragan au început să apară. Vântul puternic și ploaia neîncetată aduseseră teamă și tristețe în multe locuri îndepărtate. Dar copiii din această lume aveau o putere mai mare decât vântul. Inimile lor erau pline de speranță și iubire. Micuța Lia a fost prima care a spus: "Trebuie să facem ceva. Poate nu putem opri uraganul cu mâinile noastre, dar putem trimite ajutor în felul nostru." Atunci Tim, un băiețel cu imaginația bogată, a avut o idee strălucită. Ce-ar fi dacă, pentru fiecare faptă bună sau rugăciune, am trimite câte o inimă de aur în lume? Inimioarele astea ar aduce iubire și speranță în inimile copiilor care suferă. Toți copiii din lumea copiilor au fost de acord. Fiecare faptă bună, fie că ajutau pe cineva, spuneau o vorbă bună sau se rugau, trimitea o mică inimioară de aur către un copil afectat de uragan. Cu fiecare inimioară, ei știau că îi încurajează să fie puternici și să creadă că, într-o zi, furtuna va trece. Și mai avea o certitudine. Dumnezeu îi vede și le poartă de grijă, iar mâinile lui pot liniști chiar și cea mai mare furtună. Dar, pe măsură ce zilele treceau, Lia și Tim au început să înțeleagă ceva mai profund. Într-o seară, Lia s-a gândit cu voce tare: "Cred că lecția pentru cei care trec prin aceste necazuri e că, oricât de greu ar fi, ei pot învăța să fie mai puternici și să aibă încredere că nu sunt singuri." Tim a completat: "Și pentru noi, cei care privim de la distanță, lecția e să nu rămânem indiferenți. Chiar dacă nu putem opri furtunile, putem trimite dragoste, putem ajuta. Asta contează." În următoarea zi, când soarele a apărut din nou pe cer, inimioarele de aur s-au înălțat și mai sus, strălucind peste locurile afectate de uragan. Ele nu doar că i-au ajutat pe cei aflați în nevoie, dar au transformat și sufletele celor care le-au trimis. Și așa, Lia, Tim și ceilalți copii au învățat că puterea lor nu vine doar din acțiuni mărețe, ci din fiecare mic gest plin de iubire. Când inima ta e plină de lumină și iubire, poți schimba lumea cu pași mici, dar unul după altul. Drag copil, astăzi, când vedem suferința altora, ce mică faptă bună am putea face noi pentru a trimite în lume o inimioară de aur?